Nu uităm că Marte este retrograd până la final de februarie, 24 februarie, în Rac va fi, de 6 ianuarie este în Leu, iar apoi va transita în Rac. Mine. Da, leii, racii, berbecii și scorpionii, mai multă precauție. Afectează pe toți, e ca și cum plouă. Pe unii o să-i ude mai mult, pe alții mai puțin. Altora poate le cresc mai bine grădinile, nu exact, le altora poate să le ia cu totul. Sau să le inunde. Nu recomand graba, pentru că Marte este planeta acțiunii, este planeta care, aș se mai spune despre Marte că este și zeul războiului, mitologic vorbind, atunci el ne cam agită. Poate să aducă provocări, să nu avem răbdare, să fim furioși, să fim tensionați. Da, din păcate, foarte multe cupluri vor fi testate, unii poate nici nu mai rămân împreună. Dacă relația nu este stabilă, solidă și nu mai au acei oameni să meargă mai departe, Marte pur și simplu spune: o să vă ajut, vă dau un test, dacă voi nu puteți să mai mergeți în continuare pe drumul ăsta, să vă aveți o șansă la fericire. Pe moment o să fie trist. Cum adică mă despart? Ia uite ce am aflat, ce am descoperit, ce furie. Cumva Marte vine și spune: ok, dacă voi n-ați trecut testul ăsta, înseamnă că energia voastră și modul de acțiune, valorile voastre nu se mai unesc, nu mai sunt congruente, de ce să mergem mai departe? Adică pur și simplu avem nevoie, într-un fel sau altul, să punem niște limite sau să închidem niște capitole.